Iubitul meu cu păr scurt circuitat într-o buclă spațio-temporală. Ne-am acuplat mufă în mufă, pixel în pixel, ca în cimitirul de mașini vesel. Eram amândoi cu bateriile pline, Aveam amândoi circuitele fine. uitaserăm complet de dosarul cu șine. Iubitul meu cu pieptul algoritmic cântă-mi acest cântecel pe tehnoritmic. Încarcăm fișierul cu fizica cuantică Și downloadează-mi starea intergalactică. Iubita mea cu păr de aluminiu, eu mă hrănesc numai cu zinc și cu seleniu. Când te privesc prin algoritmii mei, îți pot compune orice particelă dacă vrei. Sunt menestrelul Android castrat de zei și chiar acum îți cânt un cântecel să nu mai intri la idei. Și downloadează-mi în timp ce stăm la taclale virtuale meniul cu mici în gară și berică. Eu sunt gata de un meci intergalactic. Tu ce faci practic? Când lumea se scufundă ca în Titanic. Iubita mea cu glas de bariton metalic, aseară am mâncat un saxofon. Era puțin cam dur între măsele și-am rămas fără șuruburi și cu sechele. Hai vino în gara noastră mică, să bem o cafeluță și o berică, în timp ce încărcăm pe cloud această stare zen, precum umanii din Pleistocen.